V-am spus cred că de foarte multe ori, una dintre marile boli care bântuie mediul evanghelic, să o spunem cu particularitate, de ce nu și cel al nostru, într-un fel pentecostal, e reprezentat de o boală, de o boală de care foarte greu oamenii se vindecă, și această boală despre care și Pavel vorbește este boala cercetărilor fără rost. Știți că există și o astfel de boală. Acum, de fiecare dată când citesc acest text sau îl recitesc, îmi aduc aminte de o scenă, predicam undeva foarte convingător, zic eu, și foarte pentecostal, cu mulți decibeli. Țin minte că am predicat vreo 50 și ceva de minute la un moment dat din textul ăsta, eram așa power, și mie mi s-a părut că a avut efect. La un moment dat, țin minte, m-am dat jos de la amvon după ce o terminat slujba de biserică și a venit la mine un frate. Părea atât de mișcat. Și am zis, cred că a avut efect cuvântul astăzi. Wow! O venit la mine, mi-a strâns mâna, s-a uitat așa în ochii mei foarte, foarte inocent și a zis, frate Dorel, vai frate, ce m-a mișcat cuvântul. Mă zic, slavă Domnului, știți? Și zic, mă bucur. Wow! Și frate Dorel, îți spun sincer, cât ai predicat, bă, tot m-am gândit. Care o fi fost semnul ăla pe care l-a lăsat Dumnezeu să nu fie omorât Cain? Așa de tare m-am dezumflat pe loc imediat. Încă vă spun sincer, am fost tentat, nu sunt violent, dar am fost cât pe ce să îmi doresc să-i las un semn și lui. Pentru că, haideți să fim onești, există unii care citesc Scriptura și păi tot ce interesează, nu știu care calcule să dea bine, să calculeze, să socotească, să scoată ei ceva din Biblie ce nu a mai scos nimeni. Dragii mei, pasajul ăsta biblic nu vorbește despre asta. Dacă este să mă întrebați care este semnul lui Cain, eu vă spun doar un cuvânt tăcere. Da? Nu știm și nici n-are rost să cred să ne batem prea mult capul pentru că e doar speculație. Cine spune că are o certitudine aici, vă spun că nu știe nimic. Putem doar să speculăm și nu cred că asta este esența acestui pasaj din Scriptură. Dacă însă, dragii mei, este să ne uităm cu atenție la ceea ce Dumnezeu cred că vrea să ne vorbească din Geneza capitolul 4, din această dramă teribilă, cred, dragii mei, că ne vizează pe toți. Și cred că nu este doar un cuvânt despre un eveniment petrecut undeva la începuturile umanității, ce cred că este, dragii mei, un cuvânt prin care Dumnezeu vrea să ne vorbească atât de direct și atât de necesar și de real și de relevant pentru nevoile noastre chiar din ziua de astăzi. Într-un fel, textul ăsta a Scripturii deschide niște premiere, da? Sunt niște lucruri care se întâmplă pentru prima dată. E cartea Geneza, dar în același timp sunt și lucruri care se întâmplă pentru prima dată. Avem prima familie din istoria omenirii, Adam și cu Eva. Avem de asemenea, iată, primii copii, Cain și Abel. De asemenea, dacă vă uitați, avem și prima descriere a închinării. Vedem aici, dragii mei, când cei doi vin să aducă jertfe lui Dumnezeu, vin să se închine lui Dumnezeu. De asemenea, avem și prima crimă din istoria omenirii, relatată aici, când, uitați-vă, Cain îl ucide pe fratele lui și, dacă vreți, e și prima mormântare din istoria omenirii. Totul este declanșat aici, toată tragedia relatată în pasajul, toată crima aceasta și la ceea ce se ajunge, dragii mei, e provocată de un lucru și anume de păcat. Păcatul, dacă vă uitați, care intră în lume în capitolul 3, începe să facă ravagi în capitolul 4 și se văd din ce în ce mai des efectele lui. Frații mei, a păcătui nu este doar, dacă vreți, o alegere, pentru că a păcătui este o alegere, de fapt. Dar, dacă vreți, este și un fel de cedare deliberată a noastră în fața păcatului. Ioan Gură de Aur spune la un moment dat în felul următor, într-un comentariu de-a lui, într-o omilie de-a lui, mai bine zis. Spunea el, păcatul stăpânește nu atât prin puterea lui, cât prin delăsarea noastră. Păcatul stăpânește prin faptul că noi, dragii mei, față de păcat, avem o atitudine foarte delăsătoare. Acum, pe de altă parte, a păcătui e un lucru grav.
Și păcatul, noi știm că are consecințe și vedem că păcatul are consecințe, care se văd imediat, uneori se văd pe termen lung și uneori, știți bine, sunt consecințe veșnice. Sunt trei forme de consecințe. Dar a păcătui este grav, însă a rămâne în păcat, a persista în păcat, dragii mei, este, dacă vreți, forma cea mai gravă în care un om poate să cadă, dacă vreți, în raportul cu păcatul. Acum, din punct de vedere teologic, pentru că există foarte multe discuții legate despre păcat, noi știm din Scriptură că există un păcat care nu se iartă. Și care este ăsta? Ihula împotriva Duhului Sfânt. Deci, din punct de vedere potențial, cel mai grav, să zicem, păcat pe care un om poate să-l săvârșească este, spus de către Hristos, este hula împotriva Duhului Sfânt, pentru că nu se iartă nici în veacul acesta, nici în veacul viitor. Nu o să intrăm, dragii mei, să vorbim despre asta, dar spun ca și gradație, ca și potențial, cel mai mare păcat, dacă vreți, este hula împotriva Duhului Sfânt. Dar vedeți dumneavoastră, nu trebuie ca cineva să păcătuiască hulind lucrarea Duhului Sfânt, dacă vreți. E suficient, dragii mei, ca să ne uităm în propria noastră viață. Dacă vedem care e cel mai mare păcat ca potențial, vreau să te gândești în această zi și să te uiți în propria ta viață. Lasă viața altuia, pur și simplu te rog să te privești în momentele acestea la tine și să te uiți la păcatul care este în viața ta. Care este cel mai mare păcat din viața ta? Păcatul cel mai mare din viața noastră, dragii mei, este păcatul care ne stăpânește și pe care nu-l putem stăpâni. Ăsta este cel mai mare păcat din viața noastră. Și fiecare dintre noi s-ar putea să fim într-o astfel de postură în seara asta. Repet, nu trebuie să hulești ca să fii stăpânit de păcat și să ai mari probleme cu păcatul. De exemplu, dragii mei, am spus și folosesc de foarte multe ori radarul conștiinței noastre. S-ar putea ca unii de aici să avem problemă cu un păcat, zicem noi, mai inocent. Nu există păcat inocent. Dar în percepția noastră păcatul să fie mai mic, dacă vreți. Că tot vorbim de gradație, mai nesemnificativ. De exemplu, dați-mi voie să vă dau, să vă exemplific un păcat pe care noi nu prea băgăm în seamă. Frica. Unii nici nu cred că frica e păcat, nu-l percep ca păcat. Frica e un sentiment. Numai că dacă te uiți în cuvântul lui Dumnezeu și vă rog să mă ajute cei din la media, Apocalipsa 21:8. O să vedem, dragii mei, ceva ce cred că este foarte șocant. Ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Și spune acolo, enunță o listă de păcate care, spune cuvântul lui Dumnezeu, îi duc pe oameni, știți unde, în iazul cu foc. Și uitați care este lista aceasta și cu ce începe. Cât despre ce? Fricoși. Cât despre fricoși, necredincioși, scârboși, ucigași, mincinoși, partea lor este ce? Iazul cu foc. Nu trebuie să fii curvar, nu trebuie să fii un manipulator notoriu, nu trebuie să fii o persoană violentă neapărat, nu trebuie să fii, nu știu, cel mai mare hoț. E suficient, spune cuvântul lui Dumnezeu, ca viața ta să fie dominată de frică. Și frica e păcat. Și s-ar putea ca în seara asta frica să fie cel mai mare păcat din viața ta. Și când te stăpânește, pur și simplu îți deturnează traseul de la împărăția lui Dumnezeu. Și te duce, bineînțeles, într-o direcție în care n-ai vrea să ajungi. Vă rog să vă uitați împreună cu mine la Cain în această seară. Unde se ajunge, de unde începe și unde se ajunge. Biblia spune că păcatul ne înfășoară cum? Lezne. Uneori, aproape că nu se sesizezi. Și vine pas cu pas, noi avem un președinte care și-a intitulat o carte așa pas cu pas, dar asta e și politica celui rău. Da? Pentru că uitați-vă, totul începe, dragii mei, de la o închinare. Cei doi, Cain și cu Abel, se duc să aducă niște jertfe înainte lui Dumnezeu. Și spune însă, dragii mei, în Evrei capitolul 11:4, dacă puteți, vă rog să-l afișați, Evrei 11:4, ne dă cuvântul Domnului un detaliu pe care poate l-am trecut cu vederea. Prin credință, uitați care e diferența între cele două jertfe. Prin credință, Abel, spune Biblia,
a dus lui Dumnezeu o jertfă cum? Mai bună decât Cain. Mai bună. Și cum a adus-o? Prin credință. Adică omul acesta, dragii mei, Cain, încearcă, Abel vrea să aducă cei mai buni lui Dumnezeu. Și ne uităm pe de altă parte, contrastul ăsta este evidențiat, subliniat de cuvântul lui Dumnezeu, pentru că vrea să ne spună că fratele lui nu a făcut asta. Cu alte cuvinte, dragii mei, totul a început de la o închinare superficială. Totul începe uneori de unde nu te aștepți. Adevăratele tale probleme în viață, ascultă-mă, nu încep cu momentul în care comiți păcatul. Adevărata rădăcina păcatului, dragii mei, poate merge mult timp în urmă, când pur și simplu s-a instalat un gând la nivelul minții tale și nu l-ai sesizat. Și vii la biserică și începi să te închini superficial lui Dumnezeu. Asta face Cain. Vine, dragii mei, stă în prezența lui Dumnezeu, nu-i mișcat de măreția lui Dumnezeu, nu-i mișcat de sfințenia lui Dumnezeu, pur și simplu vine acolo și zice, Doamne, poftim. Niște spice. În timp ce spune cuvântul lui Dumnezeu că fratele lui, Abel, a dus din grăsimea animalelor, adică a dus practic cei mai buni. Totul începe cu superficialitatea și uitați-vă, de la superficialitate și unde se ajunge? La invidie. Spune cuvântul lui Dumnezeu pentru că un păcat, dragii mei, deschide ușa la un alt păcat în viața noastră. Și uitați de unde începe și unde se ajunge. La un moment dat cei doi se închină și spune Biblia că Dumnezeu n-a privit cu plăcere spre jertfa lui Cain. Și la un moment dat zice Biblia, Cain se supără. Începe să fie invidios. Pă frate, cum de-l vede Dumnezeu pe el mai bine decât mine? De ce el e acolo și eu nu sunt acolo? De ce el e atât de vizibil, de notoriu și eu nu sunt? Și începe, dragii mei, uitați-vă, superficialitatea deschide ușa invidiei. Invidia, uitați-vă mai departe, în textul pe care l-am citit, aduce un alt păcat, mânia. Ăsta se mânie. Pentru că ești frustrat că nu ești la fel de apreciat, pentru că ești frustrat că Dumnezeu nu ți-a recunoscut meritele cum le-a recunoscut lui Abel, spune cuvântul Domnului, uitați-vă, omul ăsta se mânie. Se posomorește fața și spune Biblia că s-a mâniat. Și când se mânie, fiți atenți, Dumnezeu îl avertizează. Pentru că există un moment când Dumnezeu spune, hei, vezi că ai luat-o pe un drum greșit. Și în momentul în care Cain, dragii mei, se mânie, Dumnezeu vine și îl avertizează și spune, hei, ai grijă ce faci. Vezi, ai atenție la păcat, nu lăsa să te stăpânească. Știți ce face Cain? Comite un alt păcat. Pentru că de la, dragii mei, mânie, vei ajunge la ignoranță. Omul ăsta ignoră avertizmentele lui Dumnezeu. Vreau să vă întreb în seara asta, e cineva aici căruia Dumnezeu a vorbit specific săptămâna asta, poate zilele acestea, poate astăzi, și Dumnezeu te-a avertizat. Vezi că ești pe un drum greșit. Și probabil că l-ai ignorat pe Dumnezeu. Ascultă-mă, când îl ignori pe Dumnezeu, când ignori avertizmentele lui Dumnezeu, știți unde se ajunge? La crimă. Efectiv, după ce îi vorbește Domnul, adică să-ți vorbească Dumnezeu, oameni buni, este un har. Să vină Dumnezeu să se ocupe de tine, să vină Dumnezeu și să spună și Domnul a zis lui Cain, pentru ce te-ai mâniat și pentru ce ți s-a posomorât fața, nu e așa că dacă faci bine vei fi primit bine, dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă, dorința lui se ține după tine, dar tu să-l stăpânești, hei, ai grijă, e un avertisment din partea lui Dumnezeu clar și explicit. Și pentru că ignoră avertismentul lui Dumnezeu și ajunge, știți la ce? Imediat după aia, și ce spune Biblia că a făcut Cain? Auziți? Însă Cain a zis fratelui său Abel, haidem să ieșim la câmp. Și acolo l-omoară. Și păcatele nu se opresc aici. Ai zice, bă, după momentul în care comite crima, are un moment de remușcare, își dă seama ce-a făcut. Nu, nu, nu. Auziți? Vine Dumnezeu. Și îl întreabă Dumnezeu pe Cain, zice, unde e fratele tău? Și ce spune? Nu știu. Ce face? Minte. Un păcat deschide ușa unui altui păcat în viața ta. Și încep să fii, ascultă-mă, nu doar înfășurat lesne, dar încep să fii legat și încep să fii dominat și încep să fii stăpânit de păcat. Și în această seară, dragii mei, vreau să ne uităm în cuvântul Domnului în mod explicit. Și vreau să fie, dacă aveți un semnal de alarmă, mesajul acesta. L-am intitulat, cred, din text sugestiv în felul următor. Nu lăsa păcatul să te stăpânească.
Nu lăsa păcatul să te stăpânească. Cred că dacă există, dragii mei, un mesaj pe care Dumnezeu vrea să ne-l transmită din Geneza, capitolul 4, din această narațiune, este acesta. Nu lăsa păcatul să te stăpânească. Nu lăsa păcatul să te stăpânească. Și, dragii mei, motivele le vom vedea de aici, din textul biblic. Și primul motiv pentru care Dumnezeu ne îndeamnă să nu cumva să lași păcatul să te stăpânească, oprește-te dacă ești în situația asta, pocăiește-te în seara asta, știi de ce? Pentru că, dragii mei, atunci când păcatul ne stăpânește, primul efect pe care îl are, știți ce se întâmplă, e la nivelul minții. Păcatul, dragii mei, știți ce face? Ne întunecă mintea. Acesta este efectul direct al păcatului. Când începe să domnească peste tine păcatul, când păcatul te stăpânește, când îți stăpânește ochii, când îți stăpânește mintea, când îți stăpânește, uitați-vă, întreaga ființă, se întâmplă lucrul acesta și de aici începe totul, de la nivelul minții. Îți întunecă mintea. Și uitați-vă, dragii mei, de ce spun că îți întunecă mintea? Pentru că vă rog să vă uitați puțin, dragii mei, la Cain. Omul acesta, dragii mei, pentru că se lasă stăpânit de păcat, în loc, uitați-vă, să judece rațional o situație, reacționează instinctual. În loc să fie rațional, reacționează instinctual. Pentru că Dumnezeu nu i-a primit bine lui jertfa. Pentru că Dumnezeu nu i-a dat aceeași apreciere ca fratelui său, dragii mei, în loc să se corecteze rațional, ce trebuie să faci? Când îți vorbește Domnul, când Dumnezeu te avertizează și când vorbește specific problemei tale, hei, vezi că ai problemă cu asta, și un har să-ți vorbească Domnul. E un mare har ca Dumnezeu să-ți vorbească, chiar dacă ceea ce spune nu-ți place, chiar dacă tu o percepi ca pe un atac sau ca pe ofensă, ascultă-mă, e metoda prin care Dumnezeu îți spune, te iubesc. Când Dumnezeu ne avertizează, dragii mei, înseamnă că lui Dumnezeu îi pasă de noi. Ne scutură uneori Dumnezeu. Și de ce? Pentru că vrea să ne trezim. Dar omul ăsta, dragii mei, pentru că se lasă stăpânit de păcat, uitați-vă, îi se întunecă mintea și în loc să reacționeze rațional, în loc să judece rațional, reacționează instinctual. Și spune cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei, uitați-vă, se compară cu Abel și de ce spun că reacționează instinctual? Ce se face, ce spune Biblia? S-a mâniat! Știți care este efectul, primul efect al mâniei? Este că scoate din uz rațiunea. Oamenii mânioși, dragii mei, oamenii care sunt cuprinși, stăpâniți de păcatul ăsta al mâniei, ajung să facă lucruri reprobabile. Ajung să scoți cuvinte pe care nu le mai poți corecta uneori, ajung să faci gesturi care sunt absolut șocante. Oamenii la mânie, dragii mei, fac multe prostii și multe păcate. Pentru că știi ce face păcatul? Când îți întunecă mintea, nu vei mai judeca rațional, ci vei reacționa instinctual. Mânia este o nebunie, spunea Vasile cel Mare, de scurtă durată, dar la unii, din păcate, e în prelungiri. E trecută de minutul 90 plus 10 încă. Și încă stă acolo. Și uitați-vă, de ce spun, dragii mei, că ne întunecă mintea? Pentru că, având mintea întunecată, uitați-vă, încă un gest irațional pe care îl face omul ăsta, profanează închinarea. Fiți atenți, pentru ce se duce omul ăsta, dragii mei? Pentru ce se duce Cain cu spicele acelea? Pentru ce se duce? Să se închine lui Dumnezeu. Pentru ce se duce Abel? Să se aducă o jertfă lui Dumnezeu. Adică și se duce la închinare. În termenii noștri, au venit la biserică, oameni buni. Cu cine au venit să se întâlnească? Cu Dumnezeu. Și uitați-vă ce înseamnă să ai mintea întunecată. Când păcatul îți întunecă mintea, știți ce vei face? Vei profana închinarea în modul cel mai josnic. Știți cum? Tratind-o ca pe o competiție. Aici nu e mai vorba de... Nu e mai vorba, dragii mei, de închinare, ci e vorba de competiție. Știți că există un duh al competiției în bisericile noastre? Și ăsta nu-i Duhul lui Dumnezeu? Știți că sunt unii care vin uneori să slujească și vor să dovedească altora că e mai bun decât ălalalt? Că e mai talentat, că vocea lui e mai specială, că argumentele lui sunt mai înțelepte, că el o citit mai mult decât alalt, că el e mai bun, că el e mai iubit, că el e nu știu cum. Și vrem să dovedim unii altora că suntem buni. Adică transformăm de foarte multe ori, dragii mei, ceea ce se numește scena asta unei biserici într-o scenă de competiție.
Pentru noi românii au talent. Pentru noi, dragii mei, vrem să dovedim că suntem de buni oratori, cât de grozav suntem, ce tari suntem noi, cum știm noi să punem argumentele. Și tratăm închinarea ca pe o competiție, nu ca pe un parteneriat. Știți cum să mă uit la Abel? Când păcatul îmi stăpânește mintea, o să mă uit la Abel și nu o să spun, wow, ce mă bucur, Abel. Mă bucur să văd creșterea ta spirituală. Mă bucur să văd cum Dumnezeu lucrează în viața ta și prin tine. Na. Abia aștept să vină votul, lăsești cel tau la vot, dacă îl prinde, o să vezi, mă. De ce? Pentru că asta ne transformă. Mi-a fost dat, și spun cu mare tristețe și cu mare durere, să întâlnesc oameni care slujesc motivați de cât de multe vizualizări au, de cât de populari sunt pe YouTube. Ne întrecem în vizualizări. Cine mi-a urmărit? Cine mi-a chemat? Cine mi-a apreciat? Cine mi-a popular? Și ce face păcatul când ne stăpânește mintea? Întunecă. Întunecă mintea. Să ne păzească Dumnezeu de asta. Și când îți întunecă mintea, vei profana închinarea. Asta fac evrei în, uitați-vă în Maleah, îi spune cuvântul lui Dumnezeu că au ajuns până acolo. Uitați-vă, Maleahii 1 cu 12 la 13, dar voi îl pângăriți prin faptul că ziceți, masa Domnului este spurcată și ce aduce este mâncare de disprețuit. Voi ziceți, ce mai osteneală? Ce mai osteneală? O disprețuiți, zice Domnul, și aduceți ce este furat, șchiop sau bolnav. Iată darurile de mâncare pe care le aduceți. Pot eu oare să le primesc din mâinile voastre, zice Domnul? Aștept veni să se închine Domnului. Cu ce? Cu lucruri care nu-i costă nimic. Cu jertfe care nu-i costă nimic. Nu lăsa păcatul să te stăpânească, știi de ce mai apoi? Pentru că, dragii mei, atunci când păcatul te stăpânește, îți împietrește inima. Se întunecă mintea, dar atenție, se coboară la inima și îți împietrește inima. Păcatul când te stăpânește, îți împietrește inima. Balzac, țin minte într-o carte de-a lui, în Iluzii pierdute, spunea banal ceva, dar mi se pare destul de sugestiv. Spunea că inima omului este acel organ încă insuficient definit la care ori de câte ori omul are bucurie sau necaz, duce mâna. Pentru că dacă vreți, într-o oarecare măsură reprezintă sensibilitatea noastră, inima, dragii mei, nu este doar vitală din punct de vedere biologic, dar inima și din punct de vedere spiritual este ceva vital. De aceea sunt atâtea avertizmente, dragii mei, în cuvântul Domnului, să avem atenție ca nu cumva să ni se împietrească ce? Inima. Să nu ni se împietrească inima. Dacă vă uitați în Evrei, capitolul 3, spune cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei, despre o generație, despre un popor care aveau inima împietrită. Despre oameni, dragii mei, despre care Dumnezeu spune, m-am dezgustat de neamul acesta, nu vreau să-i mai văd, nu vreau să-i mai aud, pentru că oamenii ăștia au inima împietrită. Pentru că știi ce face păcatul? Păcatul când te stăpânește, îți împietrește inima. Și când inima ta este împietrită, și ce se întâmplă? Devii pur și simplu insensibil. O formă, dragii mei, de împietrire a inimii este că devii insensibil. Devii insensibil la modul în care îți trăiești viața, devii insensibil la ceea ce faci, la păcatele tale, devii insensibil la viața celor din nu te mai interesează, pur și simplu nu te mai interesează de alții. Insensibilitatea este cea mai clară dovadă a unei inimi împietrite. Insensibilitatea. Cuvântul Domnului, dragii mei, tocmai asta face, uitați-vă, în momentul convertirii, în momentul pocăinței, știți ce face Duhul Sfânt al lui Dumnezeu? Dacă vă uitați în Fapte 2 cu 37, zice Biblia că au fost străpunși, unde? În inima lor.
Și ce facem noi însă, dragii mei, când lăsăm păcatul să ne stăpânească? Păcatul ăsta, dragii mei, are efectul opus. Pur și simplu, dragii mei, ne... Și ce face? Ne împietrește inima. De ce spun că, uitați-vă, Cain e un om împietrit? Pentru că devine insensibil la avertismentul lui Dumnezeu. Adică Dumnezeu spune, hei omule, ai grijă, uite ce face păcatul cu tine, tu trebuie să stăpânești, mare grijă. Și Cain și ce face? Pur și simplu, nu dă doi bani pe ce vorbește Dumnezeu. Ai astfel de probleme? Ai simptomele unei inimi împietrite? Știți de ce inima unui om ajunge să fie împietrită? Pentru că pur și simplu, dragii mei, lăsăm păcatul să ne stăpânească și uitați-vă mai mult de atât. Devii insensibil nu doar la avertizmentele lui Dumnezeu, dar uitați-vă la Cain. Devii insensibil, știi la ce? La răul pe care îl produci. La răul pe care îl produci. Hannah Arendt, una dintre supraviețuitoarele perioadei de tristă amintire a Holocaustului, povestește la un moment dat și ea la un moment dat folosește o expresie care poate ni se pare șocantă, cum pot să exprim chestia asta. Ea vorbea despre banalitatea răului. Spunea că în perioada regimului nazist în Germania, oamenii ajunseseră într-o stare de manipulare din cauza propagandei, din fragedă tinerețe a copiilor expuși la fel și fel de materiale de propagandă, încât există atât de mulți oameni, dragii mei, am urmărit recent un documentar despre Holocaust și am văzut ceva șocant. Dumneavoastră știți că majoritatea oamenilor care au fost gardienii lagrelor de concentrare s-au oferit voluntar pentru asta? Majoritatea zdrobitoare s-au oferit voluntar să ucide evrei, să omoare, să ia viața altuia. Știți de ce? Pentru că aveau inima împietrită. Pentru că atunci când ai inima împietrită, nu te mai interesează avertizmentele lui Dumnezeu, când ai inima împietrită, pur și simplu devii insensibil la răul pe care îl faci altora. Știți de unde îmi dau seama că omul ăsta are inima împietrită, Cain, în momentul ăsta? Nu numai că ignoră avertizmentul, spune Domnul, hei, ai grijă, nu cumva să faci asta. Dar auziți, când vine Dumnezeu și îl întreabă, unde-i frate tău? Primul gest, nu știu. Da, auziți, ironia, devii ironic. Adică ești ucigaș, conștiința ta nu mai este, ți-ai anihilat conștiința și auziți care este reacția lui Cain înaintea cui? Oameni buni, înaintea lui Dumnezeu. Ce zice? Sunt eu cum? Dar ce sunt eu, păzitorul fratelui meu? Replica asta, dragii mei, este replica unui om care nu mai are pic de umanitate în el. Este replica, dacă vreți, dragii mei, chiar dacă vi se pare un cuvânt șocant, a unui monstru. Pentru că oamenii împietriți nu mai au nicio formă de sensibilitate. Oamenii împietriți, dragii mei, fac lucruri rele, abominabile și n-au nicio problemă. Veți întâlni oameni, din păcate, unii s-ar putea să aveți în casele voastre. Oameni, dragii mei, care efectiv creează stări absolut șocante, probleme, oameni care recurg la violență. S-ar putea ca în locul acesta să fie oameni care trăiesc cu un adevărat calvar în familiile lor, soții abuzate, copii abuzați. Și oamenii care fac lucrul ăsta, călăii aceștia, n-au nici o remușcare. Trebuie să consiliez la un moment dat un caz și o femeie a fost supusă unei forme de abuz fizic, bătută. Și am stat de vorbă cu cei doi, m-am dus acasă la ei. Și zic, bă, frate, bă, dar cum ai putut să faci asta? De-aia zici, frate, ce acum ai să te înțelegi? Oleacă am atins-o. Era toată vânătă. Oleacă, zice. Dar ce, că și aia, ea m-a provocat. Am rămas, credeți-mă, absolut șocat. Să mă uit în ochii acestui om și să nu văd urmă de regret. Pentru că un mare pericol al păcatului când pune stăpânire peste tine, ți-o întunecat mintea și împietrit inima. Păzească-ne, Domnul! Al treilea efect, uitați-vă, de-aia spun, nu, Dumnezeu ne spune seara asta, nu lăsa păcatul să te stăpânească, știi de ce? Pentru că îți distruge relațiile.
Un al treilea efect, dacă vreți, primele două, mintea și inima țin de tine, dar acum, vedeți, vine în exterior deja. Îți distruge relațiile. Când păcatul stăpânește, are efectul ăsta nociv, destructiv al relațiilor. Prin propriul act, dragii mei, de excludere a lui Cain asupra lui Abel, pentru că îl omoară, dragii mei, el este exclus pe el, se exclude pe el, practic, din relațiile lui. Și prima relație distrusă este relația cu Dumnezeu. Când păcatul stăpânește viața ta, când îți întunecă mintea, când îți împietrește inima, îți distruge relațiile. Și prima relație pe care ți-o vei distruge, pe care o vei pierde, este relația cu Dumnezeu. Uitați-vă, dragii mei, contrastul acesta înainte și după crimă. Spune cuvântul lui Dumnezeu că, uitați-vă, Dumnezeul în fața căruia, uitați-vă, Cain vine să se închine Domnului, devine Dumnezeul de care... Uitați-vă, versetul 14 din capitolul 4, ce face? Se ascunde. Care este efectul păcatului? Adam și Eva, după ce au păcătuit, care a fost primul efect? Să te ascunzi. Să ții distanță de Dumnezeu. Păcatul când îți stăpânește viața, de-aia spun că e o chestie foarte serioasă în seara asta, chiar dacă nu o să fie poate în faza aia la care vă așteptați, în argumentația mea. Dar îngăduiți-mi să vă spun că e un subiect atât de sensibil, atât de grav, încât vreau să înțelegeți că ne distruge relația cu Dumnezeu. Când păcatul pune stăpânire pe tine, îți întunecă mintea, îți împietrește inima și pur și simplu distruge relația cu Dumnezeu, sfrânge relațiile. Uitați-vă la Samson. Omul care este mânat de Duhul lui Dumnezeu ajunge până acolo într-o astfel de nerelație, dacă vreți, într-o relație frântă cu Dumnezeu, încât nu mai știe la un moment dat că Dumnezeu nu e mai în viața lui. Pentru că păcatul îți distruge relația cu Dumnezeu. Și a zis Samson, care deja e stăpânit de păcat, care trăiește în curvie, care pur și simplu nu-i pasă de nimeni și de nimic, el e mai judecător, de el calcă toate poruncele lui Dumnezeu. Și ce spune Samson în episodul acela cu Dalila? A zis, aia zice, mă voi scola ca și altă dată, mă duc, mai cânt încă o dată, mă mai rog, o leacă la finalul programului și din nou va fi bine. Și ce spune Biblia acolo? Și nu știa ce. Și nu știa că Dumnezeu s-a depărtat de el. Și nu știa că Dumnezeu nu mai e acolo. Și nu știa că Dumnezeu nu e mai în viața lui. Și nu știa că Dumnezeu nu e mai în proximitatea lui. Nu există formă, dragii mei, de distrugere, de întunecime mai mare decât să nu realizezi că Dumnezeu nu e mai cu tine. Decât să nu realizezi, să vii să vorbești despre Dumnezeu, să poți să cânți și chiar în biserică, să poți să plângi chiar la un moment dat pe un fond emoțional. Dar vreau să spun ceva, să nu ai habar, să nu ai percepția asta că Dumnezeu nu e mai în viața ta, pentru că asta face păcatul, îți distruge relațiile și prima relație care se face praf e relația cu Dumnezeu. Când ești stăpânit de păcat, nu mai ai relație cu Dumnezeu, e distrusă. Pentru că tu ajungi să iubești ceea ce Dumnezeu urăște, și anume păcatul. Pentru că te complaci, pentru că îl ignori pe Dumnezeu, pentru că ignori avertizmentele lui. Pentru că devii sensibil la ceea ce faci. Conștiința ta e rodată, nu-ți mai pasă, nu mai ai nicio problemă. Minți cu nerușinare, minți din reflex. Păcătuiești, curvești, bei, dedoghezi, vorbești vulgar. Nu mai contează. Toate vin. Lucruri care trebuie să le spunem, oameni buni. N-or fi ele plăcute. Dar dacă fi după popularitate, fii vai de noi. Își distruge mai apoi, uitați-vă, relația cu familia lui. Cain, din ziua aceea, dragii mei, nu mai poate să stea în prezența părinților. Fuge departe. Relația cu Dumnezeu, relația cu familia lui. Imaginați-vă ce-o fi fost în inima lui Adam, în inima Evei. Să știi că ai doi copii și unul l-a ucis pe celălalt. Este distrusă relația cu familia lui. Dar uitați-vă, e mai distrusă și o a treia relație interesantă aici, e relația cu munca lui. Știi că păcatul când te stăpânește îți mai distruge o relație în care Dumnezeu, prin care Dumnezeu aduce binecuvântare? Prin munca ta. Pare ciudat. Dar auziți ce spune cuvântul Domnului? Cain, dragii mei, ce este? Ca meserie, ca job. E plugar, zice Biblia. E agricultor, corect? Acum, pământul ce era?
Pământul era domeniul în care el acționa ca job. Ce lucra Cain? Pământul. Și care este efectul, dragii mei, crimei pe care o face, a păcatului pe care săvârșește, care stăpânește mai apoi? Uitați-vă ce spune în capitolul 4 cu versetul 10. Când vei lucra pământul, să nu-ți mai dea rod. Blestem. Și ceea ce ți-a dat Dumnezeu ca binecuvântare, vei culege ca blestem din cauza faptului că păcatul te stăpânește. Știți? Când păcatul te stăpânește, poți să câștigi, vreau să vă spun ceva, poți să câștigi 7-8 mii de euro pe lună în România și îți garantez că nu te ajungi cu banii. O să fii mereu dator. Cum vin? Să-și duc. În Hagai, capitolul 1, cu versetul 5, Dumnezeu, dragii mei, trimite faliment și frustrare peste popor. Știți de ce? Pentru că a uitat de casa lui Dumnezeu. Pentru că păcatul lăcomiei pusese peste ei stăpânire și zice Dumnezeu, ce faceți? Băgați într-un sac și s-a dus. Păcatul când te stăpânește poate să meargă până acolo încât să-ți distrugă relația cu munca ta. Cu Dumnezeu, cu familia și chiar cu jobul tău, cu munca ta. Dar mai există un al treilea, un al patrulea, dragii mei, efect. Care, dacă veți, e prin anticipație, privind acum, legat de minte, de inimă, am văzut relații distruse. Dar știți ce mai face păcatul acesta? De aia nu lăsa păcatul să te stăpânească. Știi de ce? Pentru că îți distruge un lucru pe care Dumnezeu vrea să ți-l dea. Am să vă dau, zice Biblia, ce? Un viitor și ce? Și o nădejde. Știi că asta e promisiunea lui Dumnezeu? Dumnezeu vrea să-ți dea viitor și nădejde. Indiferent de cât de greu poate este prezentul tău astăzi, Dumnezeu ascultă mare o făgăduință pentru tine. Vorbea Costel aici despre făgăduințe, despre promisiunile Domnului. Dumnezeu îți dă un viitor și o nădejde. Știi ce face păcatul acesta? În momentul în care te stăpânește, păcatul îți distruge viitorul. Exact, tocmai ceea ce Dumnezeu vrea să-ți ofere, păcatul când te stăpânește, când Dumnezeu nu te mai stăpânește, când Dumnezeu nu e mai stăpânul tău, ci când păcatul te stăpânește, îți distruge viitorul. Îți face praf viitorul. Ți-o întuneca mintea, ți-o împietrit inima, ți-o distrus relațiile, dar uitați-vă, păcatul ruinează, efectiv, viitorul tău. Care este viitorul lui Cain după momentul ăsta? Care e viitorul lui? E unul distrus, e unul ruinat. Are blestem, pământul este îmbibat cu sânge și pământul începe să strige înainte lui Dumnezeu. A refuzat să-L asculte pe Dumnezeu și acum este pedepsit și izgonit de Dumnezeu. Devine un fugar. Și în loc de binecuvântare, avem parte de îndepărtare de Dumnezeu. E un viitor ruinat, dragii mei, pentru că acest om devine un singuratic. Devine un singuratic în felul lui. Știți de ce spun că viitorul lui Cain și numai lui, acelor care sunt stăpâniți de păcat, înseamnă ruină? Pentru că, uitați-vă, vine moarte în cele din urmă. A ucis și ajunge să fie ucis. Chiar dacă Dumnezeu i-a pus un semn. Uitați-vă ce spune, dragii mei, capitolul 4 cu versetele 23. Lamech a zis nevestelor sale, Ada și Țila, ascultați glasul meu, nevestelui Lamech, ascultați cuvântul meu. Am omorât un om pentru rana mea și un tânăr pentru vânătăile mele. Cain va fi cum? Răzbunat. Versetul 15, uitați-vă înainte puțin. Domnul i-a zis lui Cain, nici de cum, ci dacă va omorâ cineva pe Cain, Cain să fie răzbunat, de câte?
7 ori. Ce avem dincolo? Cain va fi răzbunat. Pentru că fusese ucis. Ce face păcatul? Efectiv îți distruge viitorul. Îți ruinează viitorul. Ca păstor vă spun, cunosc atât de multe povești frumoase de viață, dar și unele dureroase și dramatice. Sunt unii oameni la care te uiți și efectiv te bucuri și ți-e mai mare dragul să vezi cum Dumnezeu a lucrat în viața lor. Și în același timp nu poți decât să fii cu inima frântă când vezi pe unii care știi de unde i-a scos Dumnezeu, ce a făcut Dumnezeu în viața lor și unde au ajuns din nou, din cauza păcatului. Cu ani de zile în urmă, în biserica pe care am păstorit-o, știi, țin minte că a început la un moment dat să vină un om, era spre 50 probabil și mai mulți de ani, a venit la biserică. I-a plăcut așa de mult ceea ce a auzit în biserică, cântările, rugăciunea, cuvântul, și a început să vină constant la biserică. Când am anunțat că avem cateheză la biserică, au venit și s-au înscris și au zis, vreau să mă botez și eu. Tu a zis, frate Dorel, că o afla că așa se vorbește cu frate, nu era cu domnul, ci era cu frate, îmi zbăzim frate, și îmi zice, eu vreau să mă botez, dar am niște probleme. Și am zis, nu-i problemă, Dumnezeu a venit și pentru alea, ce-i baiul? Eu aș vrea să mă botez, dar am mari probleme cu alcoolul, mai fac câte o escapadă o dată pe săptămână, una din aia lată, mari probleme cu tutunul, pentru că 2-3 pachete de țigări pe zi cam se duc. Dar mai am o problemă, frate. Sunt foarte impulsiv, sunt foarte nervos, sunt foarte agitat. Și la nervi zic multe vrute și nevrute. Și am zis, continuă să vii la biserică, vino aici, eu să mă rog pentru tine, pun biserica să se roage pentru tine și eu cred că Dumnezeu va lucra. Tu vrei? A spus, din toată inima vreau. Și vreau să vă spun, dragii mei, că în 4 luni de zile, după discuția aceea, am văzut una dintre cele mai radicale transformări din viața mea de păstor. Am văzut o schimbare profundă, reală și radicală în viața unui om. Am văzut ce poate să facă cuvântul lui Dumnezeu. Am văzut ce poate să facă Duhul lui Dumnezeu, care conlucrează cu cuvântul și aduc nașterea din nou și transformarea vie. Efectiv, omul ăsta, dragii mei, a fost născut din nou. De la un om impulsiv, violent, nerăbdător, pripit, de la un om dependent de țigări, de alcool, de sudalmă, de batjocură, efectiv Dumnezeu l-a schimbat total. Dumnezeu a schimbat mintea, Dumnezeu a despetrit inima. Și spunea, zice, frate păstor, vreau să spun ceva, relația mea cu soția mea e mai bună ca niciodată, noi în viața noastră nu ne-am înțeles așa de bine ca acum. Dumnezeu a început ce să facă? Să reclădească relațiile. Și a fost atât de fain, țin minte ziua când l-am botezat, după 4 luni de zile de la momentul discuției cu el, cateheză, și-a venit ziua în apa botezului. Era cel mai emoționat dintre toți candidații la botez, era cu lacrimi în ochi în apa botezului și când l-am întrebat, vrei să-L urmezi pe Domnul Iisus? Toată viața, nici nu am apucat să termin, toată viața! Îl iubești din toată inima pe Dumnezeu. E așa de emoționant să vezi schimbarea și transformarea vieții unui om. Ei, omul ăsta, dragii mei, l-am văzut efectiv prinzând viață, l-am văzut, era nelipsit de la biserică, era atât de prins de biserică, deși nu era din Ștei, era undeva la câțiva kilometri bun de Ștei, venea marțea, venea joia, venea vinerea la rugăciune câteodată, duminica, nu mai vorbesc, era nelipsit. După aproximativ un an de la botez, vine într-o zi la mine și spune, frate Dorel, vreau să vorbesc ceva cu tine. Și spun, ce? Zice, frate Dorel, zice, am primit o ofertă să mă duc să lucrez pentru câteva luni de zile în Anglia.
A zis, e așa de bună oferta asta. Uite, pot să câștig, nu știu câte, erau vreo 2500 de lire pe lună, ceva, zice, extraordinar. Și a zis, eu cred că e binecuvântare de la Dumnezeu, zice, uite, am șansa să lucrez într-un șantier de construcție, eu mă pricep, sunt în domeniu. Și a zis, ce spui? Sfatul meu a fost, nu te duc. Nu că țin cu tot din adinsul cu oamenii să rămână fixați într-un loc. Te-am spus, ascultă-mă, am văzut progresul tău, am văzut de unde te-a scos Dumnezeu. Cred că nu-i momentul, încă nu ești pregătit să pleci. Cred că mai sunt niște lucruri pe care trebuie să le prinzi, să le adâncești în viața ta, în relația ta cu Dumnezeu. Cred că mai sunt niște pași spre maturizare. Ești la început, e entuziasm, e euforie, văd în tine schimbare, 100%, dar ai grijă. Unde te duci? A zis, frate, tu le zice, mă duc, mă stau puțin acolo, de ce fac și mai strâng niște bani, nu știu ce. Zic, domnule, stai să te întreb ceva. Ai datorii? Nu. Ai casă? Am. Ai mașină? Am și tractor. Pământ ai? Hectare. Și atunci? Dar știi, 2500 de lire, ceva în genul, ți-i minte? Tu-ți dai seama? Cumva să mă convingă, eram în renovare cu biserica, ții minte, Alex, acolo am spart totul de la drum până la intrarea în biserică, era nevoie de bani ca tot timpul la biserică și o să zice, gândește, fratele, mă duc, ce zecioală pot să trimit? Sună tentant pentru păstor, dar am zis, cred că e mai înțelept să rămâi. Am insistat 3-4 săptămâni pe lângă el, te rog, nu te duc. Sunt unele lucruri pe care le spui, colegii mei slujitori, vă pot spune experiența asta. Sunt unele lucruri, de exemplu, pe care nu le spui unui om, nu ți le-ai pregătit, n-ai o explicație rațională, e ceva dincolo. Uneori pur și simplu Dumnezeu spune, hei, spune-i să nu plece. Și a spus, te rog, nu te du. Și nu m-a ascultat. Țin minte, într-o lună când trebuia să plece, a venit duminica seara la mine la birou și a zis, frate Dorel, înainte să plec, vreau să te rogi pentru mine. M-am rugat pentru el. Efectiv, am avut o tristețe teribilă în timpul rugăciunii. Nu pentru că pleca fizic, nu vreau să mă înțelegi nimic, nu asta era chestia. Nu stătea biserica într-un om și niciodată biserica nu va sta într-un om. Dar am simțit că nu-i drumul cel bun și am spus, crede, mai bine stai, ascultă-mă bine. A zis, nu, zice, Dorel, nu stau mult, fac ceva bani și vin. S-a dus, dar înainte să se ducă, l-am pus în promită că primul lucru pe care îl va face când se va duce în Londra, după ce își va găsi cazare, spunea, mi-am găsit deja cazare, cine m-a chemat, e o rudine de-a mea, are acolo loc unde să, mi-a găsit un loc unde să stau și mi-a zis, ascultă-mă, zice, i-am zis, te duci la biserică. Uite, aici i-am dat vreo 5 biserici din Londra, din zona Londrei, din zona metropolitană și am spus, te duci la una din astea 5 măcar. Îi cunosc pe toți pastorii, te pun în legătură cu ei, du-te, spune că vii, te-am trimis și eu și vorbesc eu cu ei și trebuie să te duci la biserică, neapărat musai, primul lucru. Bine, bine, de ce o să fac asta? S-a dus? O trecut o săptămână de acomodare, o trecut două, o trecut trei. A ajuns să stea într-o casă cu alți 7 sau bărbați, o echipă de muncitori, niciunul pocăit. În casa aia, dragii mei, nu era biji, era guță și salam toată ziua. În casa era alcool. Imaginați-vă într-o casă supraaglomerată, pentru că, noroc, chiriile sunt mari și trebuie să împart și... S-a fost argumentul economic, că diavolul vine cu argumentul rentabilității prima dată. Și erau vreo 7-8 echipă de oameni care toată ziua numai înjurături, numai blesteme, numai țigări, băutură. Și l-am sunat. Hei, cum ești? Frate Dorel, fac evanghelizare aici. Nu știu cine pe cine evanghelizează. I-am spus, ascultă-mă, hai acasă. Nu, nu, frate Dorel, de ce? Acum mă pun pe roate, mă și mut de aici. Nu s-a mutat. Știți că tovărășile rele ce fac? Stric obiceiurile bune.
început să-l sun, mi-a răspuns tot mai rar. Și tot spunea că are ceva probleme, că într-un an de zile nu merge la biserică. Duminica e cu metrou, el nu știe engleză, el nu știe cu basurile cum e, că nu a apucat, că să vezi, dar mă duc duminica viitoare. Acum insiști de la un moment dat. După un an de zile a venit înapoi acasă într-o scurtă perioadă, un fel de mini-vacanță, și m-am întâlnit cu el. Am întâlnit un om total schimbat. Efectiv, avea fața întunecată, era rece spiritual, ba dimpotrivă era și revoltat împotriva lui Dumnezeu. Știți ce mi-a zis? Cum adică? Frate, zice, nu-l mai înțeleg pe Dumnezeu. De vreo 3 luni de zile nu mai pot dormi bine noaptea, nu mai am somn. Lua tratament ceva, se poate dormi, nici cu ăla nu putea să doarmă. Și era revoltat pe Dumnezeu, că de ce Dumnezeu nu-i dă somn? Iisus, ascultă-mă bine, nu te mai întoarce, stai acasă, rămâi aici, pentru că tu nu ești ok. Mi-a spus, nu, zice, mă duc, că mai am și duc, mai stau și după aia mă întorc și o să fie bine, o să fie bine. Și numai bine nu mai fost. La scurt timp, după întoarcerea lui în Anglia, s-a apucat de țigări, s-a apucat de alcool, s-a apucat înapoi de vechevață. Într-un anturaj bun, imaginați-vă. L-am mai sunat de câteva ori, nu mi-a mai răspuns. Povestea lui este atât de dramatică încât pot să vă spun că omul acesta efectiv astăzi sunt câțiva ani de zile încă nimeni nu mai știe de el. Efectiv într-o zi a dispărut și oameni buni, efectiv fizic e de negăsit. Sunt vreo câțiva ani de zile în care nimeni nu mai știe unde este. Nu mai știe familia, nu mai știe nimeni. E absolut dat dispărut. Ce poveste tristă. Tu înțelegi unde te duce păcatul? Tu înțelegi unde poți să ajungi din cauza că lași păcatul să te stăpânească? De-aia în Psalmul 119 strigă psalmistul cu versetul 133, nu lăsa nicio nelegiuire să stăpânească peste mine. Haideți să ne ridicăm picioare în seara asta. N-aș vrea povestea lui Cain, povestea atât de multor oameni să fie și povestea ta. Cuvântul acesta e un cuvânt de avertizment din partea lui Dumnezeu. În seara asta Dumnezeu spune, știi, poate că tu spui, nu sunt criminal, nu sunt ucigaș, n-am făcut aia, dar ascultă-mă. E pur și simplu suficient să lași frica să stăpânească viața ta, că de acolo deschide ușa la un alt păcat. E suficient să lași mânia. E suficient să lași invidia să te stăpânească. Și o să transform toată închinarea într-o competiție și într-un ring. E suficient să lași un păcat să te stăpânească, pentru că acel păcat te va duce la un alt păcat și la un alt păcat și te va robi. E ceea ce Biblia ne spune, dragii mei, de aceea în Romani Apostolul Pavel, în capitolul 6 cu 12, spune și face, dacă vreți, cum zic americani, un statement, o declarație, o afirmație puternică, deci păcatul să nu mai domnească în trupul vostru muritor și să nu mai ascultați de poftele lui. Și spune mai departe în versetul 13, spune acolo cuvântul lui Dumnezeu, să nu mai dați în stăpânirea. Pentru că păcatul stăpânește. Pentru că păcatul robește. Să nu mai dați. Și atenție, dragii mei, nu spune că păcatul ne-a furat, ci cine dă? Cine face acțiunea asta de predare? Ce spune eu în gură de aur? Păcatul, dragii mei, stăpânește nu prin puterea lui, ci prin delăsarea noastră. Să nu mai dați în stăpânirea păcatului mădularele voastre ca niște unelte ale nelegiuirii. Nu-ți mai lăsa ochii, nu-ți mai lăsa gura, nu-ți mai lăsa mintea, nu-ți mai lăsa inima, mâinile, picioarele tale ca niște unelte ale nelegiuirii.
E vremea să schimbi stăpânul în seara asta. E vremea, ascultă-mă, să nu mai fii rob al păcatului, ci este vremea ca orice gând, cum spune Apostolul Pavel, îl fac rob ascultării de Dumnezeu. Pentru că păcatul, când mă stăpânește, mă distruge. Și am văzut atâtea oameni, atâtea persoane, familii, copii distruși de păcat. Se întâmplă atât de multe tragedii în fiecare zi sub ochii noștri. Știți de ce? Că păcatul stăpânește. Și când păcatul stăpânește, întunecă mințile oamenilor. Păcatul împietrește inimile și devii un insensibil. Ești în biserică, dar pe tine nu te mai mișca niciodată, de luni de zile un cuvânt. Pe tine nu te mai mișcă nimic. Cântarea nu te mai mișcă, rugăciunea nu te mișcă. Nici măcar nu-ți poate deschide gura să te rogi. Nu te mai mișcă nimic, ai ajuns să plângi la povești răpoase pe TikTok 3 minute, plângi, s-auzi la o poveste cu nu știu ce animal care s-a rănit și vii în biserică și ești în prezența Domnului, ești în pericol de moarte și nu te mișcă. Strigă Duhul Sfânt în biserică, vorbește Dumnezeu prin cuvânt, din cuvânt, nu te mai mișcă nimic. Oare nu-i semnul inimii împietrite? Insensibilitatea ta față de alții nu este dovada faptului că inima ta începe să se împietrească? Nu vezi că păcatul, când te stăpânește, distruge relație? Tu nu vezi că nu te mai poți înțelege cu nimeni? Tu nu vezi că ești irascibil relațional? Tu nu vezi că ai pretenție de la alții să oferești și tu nu mai oferi nimic? Tu nu vezi că îți distruge relație numai cu familia? Nu vezi că uneori, inclusiv în domeniul în care acționezi, dar mai mult de atât, relația ta cu Dumnezeu? Dumnezeu pentru tine a devenit un concept, numai o persoană, e ceva acolo abstract, e undeva El cu El și eu cu mine. Care e relația ta cu Dumnezeu? Când ai simțit pe Dumnezeu ultima dată? Când ai conștientizat că ești în prezența Lui? Când ți-a vorbit Dumnezeu ultima dată? Când ai vorbit cu Dumnezeu ultima dată? Care sunt povești? Știi ce face păcatul când stăpânește? Păcatul distruge relații, face praf relații, ne ruinează relațiile și ne distruge viitorul. El tocmai asta a venit, Dumnezeu, să te dea un viitor și o nădejde, și păcatul când stăpânește îți distruge, îți face praf viitorul. Dumnezeu a pregătit lucruri mari pe care să le faci și nu o să le faci niciodată, pentru că ai lăsat păcatul să te stăpânească, să ne stăpânească. În seara asta vreau să ne rugăm asemenea psalmistului și să strigăm: nu lăsa ca vreo nelegiuire să stăpânească asupra mea. Doamne, știi de unde începe totul? Într-un fel suntem și noi în aceeași scenă în care în urmă cu mii de ani de zile erau cei doi frați, Cain și Abel. Au mers să se închine lui Dumnezeu. Tu ești aici să te închini lui Dumnezeu seara asta. Ce atitudine o să ai? Știți care e tendința? Toți să ne vedem în postura lui Abel. Doamne, când mi-a făcut rău alții, când m-a lovit ăla, când m-a jignit, Doamne, Tu mă înțelegi. Dar oare câți de aici vor înțelege, vom înțelege că ceea ce l-a influențat pe Cain ne influențează și pe noi? Cât vom avea decența înaintea lui Dumnezeu să recunoaștem: Doamne, am apucăturile lui Cain, e superficial în închinare. De acolo a început totul. Știți de unde a început? De la superficialitate. Na, Doamne, și ție niște spice de grâu, na. Doamne, binecuvântă-le, amin. Câți de aici nu suntem superficiali în închinare? Câți de aici, dragii mei, n-am ajuns să fim invidioși pe alții? Câți de aici n-am ajuns să avem probleme cu mânia din cauza invidiei? Cu revolta? Câtora de aici nu ne-a vorbit Dumnezeu și am ignorat vocea lui Dumnezeu? Și vei spune: da, eu n-am ucis. Biblia vorbește că poți să fii și un ucigaș cu vorbe. Știți că și asta e o crimă spirituală? Poți să ucizi cu vorbe pe cineva? Că au zis aia că dușmanilor mei: hai să-l ucidem cu vorba, îl denigrăm, îl băgăm niște pastile de sfem, niște cancanuri, spunem că l-am văzut nu știu pe unde și
ești și suntem niște ucigași. Aia nu-i confortabil asta. Asta nu-i confortabil, frate. Ce e de făcut? Ce-i de făcut? Și Domnul a zis, și în locul numelui lui Cain, pune-l pe-al tău. Ascultă ce-ți vorbește Dumnezeu în seara asta. Geneza capitolul 4 cu versetul 6. Nu străbă prorocie. Asta e mai mult decât o prorocie. Și Domnul a zis lui Dorel, și Domnul a zis Maria, și Domnul a zis lui Mihai, lui Ștefan, sau cum te cheamă. Și Domnul a zis, pentru ce te-ai mâniat? Și ți s-a pomos să moară fața? Și versetul următor, nu e așa? Ascultă ce ne vorbește Domnul în seara asta. Dacă faci bine, vei fi bine primit. Dar dacă faci rău, păcatul pândește la ușă. Dorința lui se ține după tine, dar tu, ce să faci? Cine trebuie să facă asta? Tu. Se ține păcatul după tine? Ești dorințe care sunt la poarta minții tale, la poarta ochilor tăi, la poarta inimii tale? Poate nu ești infidel acum, astăzi, dar au început să-ți placă complimentele lui, lui colegul de la locul de muncă. Soțul de 3 luni de zile mi-a spus că te iubesc, dar ăsta, vai ce frumos ăsta astăzi. A început să-ți placă, ăsta e primul pas. Și Dumnezeu spune, hei, atenție, dorințele lui sunt acolo. E doar o etapă până la stăpânire. Eu nu fur, dar, bă, parcă, bă, dar ce acum, oricum se aruncă, hai să... Dumnezeu spune, dorința lui, ai grijă, e acolo la biruiește-o. Hai să trecem o declarație falsă, hai să băgăm noi altă sumă, ci hai, Dumnezeu spune, hei, de aici. Poate să ajungi la pușcărie peste 2 ani de zile. Și să nu strigi către Domnul că ești prigonit pentru credință. Nu știu ce veți spune voi, dar știu ce să-i spune Domnul în seara asta. Doamne, vreau să stăpânești peste mine. Vreau să fii stăpânul meu și vreau să-mi dai puterea să stăpânesc păcatul. În numele lui Iisus Hristos. Hai să ne rugăm.